Salutare și bine v-am găsit la un nou tutorial aici pe lecțiivideo.ro. Vom continua seria noastră de mini-tutoriale despre cum să instalăm programele necesare operării calculatorului nostru în viața de zi cu zi. Vom continua prin a instala un arhivator și anume 7zip. Am ales 7zip fiindcă acesta este un arhivator gratuit, disponibil atât pentru Windows, cât și pentru alte platforme și sisteme de operare. Vom deschide un browser și vom căuta 7zip pe internet. Vom găsi 7-zip.org, acesta este site-ul oficial, vom intra pe el și direct de pe prima pagină avem două linkuri de descărcat, atât pentru sisteme de operare de 32 de biți, sisteme de operare Windows pe 32 de biți, mai bine zis, sau pentru sisteme de operare Windows pe 64 de biți. Fiindcă eu am un sistem de 64 de biți, voi da click pe al doilea link de download. Aceste linkuri le avem și la secțiunea de download, numai că sunt cu mai multe detalii și avem mai multe opțiuni de descărcat, inclusiv codul sursă sau opțiuni pentru alte platforme. După cum am spus, îmi voi descărca kitul de instalare pentru 64 de biți. Când este gata descărcat, îl voi rula, voi da click pe butonul Next, voi accepta licența și voi da click din nou pe Next. Eu voi dori să schimb calea de instalare să nu fie în folderul Program Files. Este o opțiune personală, voi puteți să o lăsați așa cum este și voi da click pe Next din nou și apoi Install. Și cam asta a fost. 7zip-ul nostru este instalat. Acum trebuie să intrăm puțin în el, să configurăm câteva mici lucruri care ne vor fi utile pe viitor. De menționat este faptul că, în general, nu o să lucrăm în mod direct cu interfața lui, ci de cele mai multe ori o să fie mai convenabil să dăm pur și simplu click dreapta pe un anumit folder și să selectăm 7zip archive sau extract sau să selectăm acțiunea pe care o vrem. Este o metodă mult mai naturală și mult mai ușoară. Vom merge la meniul Tools, la Options. În primul rând va trebui să asociem acest program cu extensiile fișierelor care conțin arhivă, deoarece inițial nu este asociat cu nicio extensie. Voi da click pe Select All și pe Apply. În momentul de față, dacă voi avea vreo arhivă undeva într-un folder și voi da dublu click pe ea, se va putea deschide cu acest 7zip. În tabul 7zip, cel de-al doilea tab din opțiuni, avem setări pentru ce opțiuni să ne dea Windows-ul în momentul în care dăm click dreapta pe un fișier. Eu le voi lăsa bifate pe toate, dar voi, dacă veți considera că sunt prea multe și vă încurcă unele, puteți să le debifați de aici. La folders avem o opțiune pentru folderul pe care să-l folosească el temporar pentru a-și descărca, pentru a-și dezarhiva anumite fișiere temporare în momentul în care noi vrem să lucrăm cu o arhivă. În mod inițial este bifat System Temp Folder, adică el se folosește de folderul temp al sistemului de operare, care este undeva în C2 puncte, Documents and Settings, userul respectiv, Local Settings Temp, dacă nu mă înșel, sau ceva de genul acesta. Eu nu o să vreau să folosesc acel folder, eu am creat în C2 puncte un folder special numit temp, direct în rădăcină, în C2 puncte, și acela voi vrea să-l folosesc, fiindcă acel folder se va umple în timp cu multe fișiere pe care 7zip-ul nu o să le șteargă și va trebui să intrăm noi manual să le ștergem. Și atunci, dacă alegem un folder ușor accesibil, munca noastră ne va fi simplificată foarte mult. Voi debifa Use for Removable Drives Only, fiindcă voi vrea acel folder să fie folosit în orice situație, nu numai pentru fișiere care vin de pe dispozitive portabile. Voi da click pe Apply. Voi merge la tabul Settings și voi bifa toate bifele, mai puțin ultimele două. Prima opțiune arată un item cu două puncte, care înseamnă itemul care te întoarce un folder înapoi, în fereastra principală a 7zip-ului. A doua opțiune arată iconițele adevărate ale fișierelor în interfața 7zip. A treia opțiune arată meniul de sistem la click dreapta în interfața 7zip-ului. A patra opțiune face ca, în momentul în care selectezi un fișier, selecția
să fie făcută pe toată linia respectivă, nu numai pe numele fișierului. Și a cincea opțiune desenează linii verticale și orizontale ca un tabel în lista de fișiere a 7 zipului. Voi da click pe Apply și pe OK și cam astea au fost configurările necesare, setările necesare pentru 7 zip. Din acest moment putem să creăm arhive, să dezarhivăm și așa mai departe. 7 zip știe să facă arhive zip, arhive 7z și știe să dezarhiveze foarte multe alte arhive. Bun. Vă mulțumesc pentru vizionare și să ne vedem cu bine la următorul tutorial.